Natura s-a dezlănțuit la finalul săptămânii trecute în mai multe zone din județ. Sute de gospodării inundate, drumuri și poduri rupte de vituri. Oameni disperați, părinți ce își cărau copiii în spate în încercarea de a scăpa din fața puhoaielor devastatoare, lacrimi și disperare. Cam așa se poate descrie dezastrul din județul Hunedoara, care sâmbătă s-a aflat sub cod roșu de ploi torențiale. Sute de gospodării au fost inundate în Ținutul Pădurenilor, dar și în zona Baia de Criș, și peste 1200 de persoane au rămas fără curent electric. La nivelul județului s-a convocat Comitetul Județean pentru Situații de Urgență, iar acum mai multe comisii evaluează pagubele. Potrivit prefectului județului, este posibil ca astăzi să vină și ministrul mediului în zonele afectate de vituri. În momentul când a fost declanșat codul roșu, atât cu Consiliul Județean, cât și operatorii care lucrează pentru noi, pe drumurile județene, au fost la datorie. Pe această cale chiar vreau să le mulțumesc pentru faptul că au lucrat și 24 de ore. Pentru prima parte, problemele mari au fost pe zona Hațegului și în Ținutul Pădurenilor. La ora când discutăm noi, drum distrus în totalitate, drumul de acces către Comuna Cerbăl. Acum nu se poate ajunge nici 4x4 la Cerbăl datorită distrugerii care au fost făcute. Au mai fost, începând de sâmbătă după amiaza, ploile care au făcut ravagii pe drumul județean care merge spre Lunca Cernii, în condițiile în care am instituit, începând de azi noapte și interdicție 7,5 tone, fiindcă la coada lacului se poate circula numai prin singur sens, dar numai cu maxim 7,5 tone. La Hăjdău, la Dăbâta, la Hăjdău, au fost iarăși probleme. Une cantități mari de aluviune au venit pe drumul județean și au lucrat sâmbătă, pe duminică, toată noaptea utilajele. Azi noapte a fost inundațiile în Comuna Baia de Criș, unde Baldovin, Rișca, Rișculița au fost afectate, iar drumul județean a fost un metru apă, s-a retras apele, sunt oamenii noștri au mers acolo și undeva 7 metri drumul județean este impracticabil, dar astăzi se reface. Una peste alta, pregătim comisiile pentru a merge la fața locului și a vedea exact să facă situațiile exacte în urma dezastrelor, adică să evalueze ceea ce a adus apele, ploile torențiale din ultimele 24 de ore. Aproximativ 200 de locuitori din Ținutul Pădurenilor sunt izolați din cauza drumurilor ce au fost distruse de vituri. Însă autoritățile spun că se poate asigura aprovizionarea cetățenilor cu cele necesare prin rute ocolitoare. De asemenea, noaptea trecută, peste 100 de gospodării au fost inundate și 42 de persoane au fost evacuate în urma inundațiilor cauzate de aversele torențiale care au produs vituri puternice în satele Rișculița, Rișca și Baldovin din Comuna Baia de Criș. La nivelul județului, autoritățile au constituit comisii pentru evaluarea pagubelor. Toate să acționăm acum pentru refacerea zonelor și a gospodăriilor și a drumurilor și a accesului pe toate fronturile. Aia înseamnă partea de acces către Cerbăl, zonele Tomnița, zona Baia de Criș, dar noapte evacuăm apa din curți, din beciuri, din case. Am făcut 6 comisii care vor porni de mâine dimineață în toate cele 20 de localități unde au fost pagube. Putea să avem și ministrul mediului astăzi în județ, la Baia de Criș și la Cerbăl. Unii locuitori din zonele afectate au spus că nu au mai văzut un asemenea dezastru. Ați mai văzut așa ceva până acum? Eu pot să vă spun doar atât. Îmi povestea ieri un bătrân la Hăjdău de 86 de ani care îmi spunea că
Nu a văzut niciodată. Îi povestea tatălui că în 1912 a fost la Hăjdău a plouat torențial în care au luat toate casele din zona Hăjdău. Deci acum 120 de ani. Așa spuneau bătrânii.